Bună, dragilor! Bine ați venit pe canalul meu, eu sunt Beatrice și astăzi vă invit alături de mine să pregătim un cheesecake foarte aromat și delicat cu dovleac și caramel și note plăcute de portocală și nuci pecan. Haideți să începem! Pentru început trebuie să pregătim un piure. Eu am aici o bucată de dovleac plăcintar de aproximativ 500 de grame. I-am îndepărtat semințele, iar acum îl voi felia și îl voi pune într-un vas de copt. Acoperim dovleacul cu o folie de aluminiu și îl dăm la cuptorul preîncălzit la 200 de grade pentru aproximativ 50-60 de minute sau până când devine foarte moale. Alternativ, ați putea tăia dovleacul cu bulețe și să-l fierbeți într-o cantitate mică de apă. Alegerea vă aparține. Iar dacă aveți piure gata făcut, atunci, bineînțeles, puteți omite acest pas. Așa trebuie să arate dovleacul când e gata, după cum vedeți, până și coaja e foarte moale, iar acum vom scoate miezul de pe coajă și cu ajutorul unui blender îl vom transforma în piure. Pentru această rețetă avem nevoie de 300 de grame de piure. Permitem piureului să se răcească puțin, iar între timp ne vom ocupa de crusta cheesecake-ului. Pentru crustă eu am folosit biscuiți digestivi cu un conținut mic de zahăr și am ales să adaug și nuci pecan. Nucile pecan pot fi înlocuite cu orice alte nuci vă plac, însă pecanul se combină excelent cu aromile de dovleac și caramel. Vom zdrobi biscuiții și nucile într-un procesor de mâncare până obținem o consistență asemănătoare cu nisipul. După care transferăm firmiturile obținute într-un bol și adăugăm untul topit și răcit. E foarte important ca untul să nu fie fierbinte. Amestecăm totul bine împreună până compoziția se leagă și o distribuim într-o formă cu o bază detașabilă cu diametrul de 20 de cm, tapetată la bază cu hârtie de copt. De data aceasta marginile nu le-am uns și nu le-am acoperit cu nimic, însă dacă doriți le puteți acoperi cu hârtie de copt. Presăm compoziția bine în formă și o distribuim cât de uniform posibil. Apoi o dăm la cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de 10 minute. Cât timp crusta se răcește puțin, putem pregăti umplutura. Într-un bol încăpător adăugăm crema de brânză la temperatura camerei și zahărul pudră și amestecăm totul bine cu untel până obținem o consistență cremoasă. Motivul pentru care am ales să incorporez totul manual de data aceasta și să nu folosesc un mixer este pentru că atunci când pregătim un cheesecake care urmează a fi copt, vrem să evităm pe cât de mult posibil incorporarea excesivă de aer în cremă. În caz contrar, cheesecake-ul va crăpa în timpul coacerei. De aceea vă recomand să incorporați absolut totul manual. Adăugăm piureul de dovleac și coaja de portocală. Coaja de portocală este opțională, însă ea se combină excelent cu aroma de dovleac și ne va oferi un gust senzațional. Incorporăm amidonul de porumb. Adăugăm ouăle la temperatura camerei și la fel le vom incorpora atent, fără să le batem. La final vom incorpora și smântâna și turnăm amestecul în crusta pregătită mai devreme. Acest cheesecake se coace în abur la o temperatură foarte mică. Pentru asta am pus pe treapta de jos a cuptorului o tavă aproape plină cu apă fierbinte, iar cheesecake-ul l-am pus pe treapta din mijloc.
Lăsăm cheesecake-ul să se coacă în aburi la o temperatură de 100 de grade pentru aproximativ 2 ore și jumătate. La sfârșitul timpului de coacere, pentru a vedea dacă cheesecake-ul este gata, atunci când mișcăm puțin tava, centrul cheesecake-ului trebuie să tremure ușor. Cu toate acestea, nu-l putem scoate din cuptor, el trebuie lăsat să se răcească cu ușa cuptorului întredeschisă timp de câteva ore. Eu l-am lăsat pentru circa 4 ore, după care l-am dat pe noapte la frigider. A doua zi nu ne rămâne decât să pregătim caramelul și să-l decorăm. Într-o cratiță adâncă adăugăm apa și zahărul, lăsăm zahărul să fiarbă la foc mediu scăzut până se topește și obținem o culoare adâncă aurie. Nu este nevoie să amestecăm, iar paralel vom înfierbânta și smântâna. Când zahărul capătă această culoare aurie, turnăm smântâna fierbinte și amestecăm foarte activ cu untel. La această etapă caramelul devine un pic agresiv, așa că păstrați distanța pentru că este foarte fierbinte. Continuăm să amestecăm timp de aproximativ 2 minute și oprim focul. Apoi adăugăm untul la temperatura camerei și amestecăm până untul se topește complet. Lăsăm caramelul să se răcească puțin, iar între timp vom elibera cheesecake-ul din formă. Îl punem pe o farfurie sau o platformă de servire și acoperim suprafața cu caramelul pregătit. Distribuim caramelul latent pe întreaga suprafață și decorăm cheesecake-ul cu nuci sau fructe. Eu l-am decorat cu smochine proaspete, nuci pecan și semințe de dovleac. Cheesecake-ul este gata de savurat, are un parfum impecabil de toamnă, crema are o textură foarte pufoasă și cremoasă, creând o experiență diferită de cea oferită de un cheesecake fără coacere și deși prepararea sa necesită puțină răbdare, vă asigur că rezultatul final o merită deplin. Linkul către rețeta integrală scrisă îl puteți accesa în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și vă doresc o zi cât mai delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!